Bună, într-un nou daily vlog. De fapt, astăzi vreau să fac cam ce am făcut eu toată ziua. Curățenie și mare lucru nu prea am făcut. Am tăiat și chestiile astea, însă pentru că la Pitești nu cred că o să reușesc să filmez. Mă gândesc doar să termin frunzele acestea și am avut un apron din acela de pus pe masă. Așa, l-am luat de la SH, transparent, și l-am tăiat în cerculețe și vreau să încerc să fac frunzulițe și din astea și să le atașez pe cele două coronițe. Așa că frunzulițele o să le fac la Pitești, că oricum acolo nu prea pot să fac nimic altceva și stau numai o săptămână. Cel puțin ăsta este planul. Însă am aranjat aici cât de cât și acum am șervețelele astea și vreau să mă sui să-mi iau lipiciul ăla care se dă peste șervețele pentru tehnica șervețelului și să pun șervețelele astea pe câteva cartoane. O să văd și ce cartoane găsesc și să le păstrez pentru colaje, pentru că în seriile când, adică seara, când nu fac nimic, după cum o să vedeți aici, ta-na, am decupat din reviste, toate chestiile astea sunt pentru toamnă, așa că eventual o să iau și imaginile astea să decupez din ele la Pitești, dar la Pitești vreau să și pictez. Vreau eu multe. Și mă gândesc să folosesc cartoanele pe care le voi pune cu aceste șervețele ca și background-uri pentru ceea ce o să fac probabil în ultima săptămână din noiembrie, într-una din zile. Și cam atât. Iar acum, după ce voi pune șervețelele pe cartoane, vreau să fac un fel de globulețe din mileurile pe care le am, pentru că înainte să mă apuc eu de YouTube făceam panda și făceam de obicei în noiembrie-decembrie felicitări cu panda, așa că fetele mi-au scris dacă nu mai fac și n-am mai făcut nimica. Așa că nu vreau să le las chiar așa și mă gândesc să folosesc mileurile acelea și am scos chestiile astea, negru, gri, maro și crema acesta, și să fac niște panda cu mileurile acelea și să și decorez, să văd câți reușesc să fac. Eu o să fac, dacă oricum vlogul nu o să-l fac în seara asta, deși astăzi este vineri, dar o să-l aveți mâine, pentru că ieri l-am pus pe cel cu jurnalul acesta de Vlogmas. Și în jurnalul acesta de Vlogmas, de fapt după ce l-am făcut seara, mi-am să aminte că am luat acest mileu cu aceste culori de roșu-gri, așa argintiu, și l-am luat special să îl pun în acest jurnal, însă am uitat. Așa că acum vreau să, înainte să fac orice, vreau să îl prind ăsta aici și o să-l prind aici mai la început, unde nu prea este roșu, între auriul ăsta și felicitarea aceasta. Așa că asta voi face acum și apoi voi lipi șervețelele și după aia o să îmi caut mileurile, să văd ce mileuri folosesc. Că nu mi-ar trebui ceva foarte mare, pentru că nu am decât chestiile astea și nu sunt foarte multe, deci nu cred că o să-mi iasă mulți panda din toate alea, dar da, oricum o să încep chestiile astea cu panda și cred că până la urmă o să renunț la
colajele acestea să le iau la Pitești și o să iau Panda să-i fac acolo. Da, mă apuc să fac, însă sunt tare mândră de... Îmi place tare mult cum a ieșit jurnalul ăsta și sincer mă bucur că am avut ideea de a folosi cartoanele. Încă o chestie, că m-ați mai întrebat între voi, dacă nu aveți felicitări din acestea de Crăciun, nu trebuie să mergeți să cumpărați. V-am zis că tocmai de asta folosesc felicitări pe care le aveți în casă. Puteți folosi cartoane din acelea din caietele acelea de la Lidl. De-aia mă uitam să văd, dar cred că le-am pus toate sus. Cum sunt hârtiile acestea colorate, sunt și cartoane. Și puteți folosi din acelea și să le decorați, eu știu, pe prima pagină eventual, specific cu iarna și să puneți câte un 1, 2, 3, 4 până la 24. Nu trebuie să faceți altceva, adică nu trebuie să mergeți să cumpărați, Doamne ferește, felicitări și dacă vreți, cum să nu, puteți să mergeți să cumpărați, dar dacă nu, puteți folosi ce aveți în casă. Sau, mai puteți face ceva, puteți lua hârtie simplă din aceea de A4, o împărțiți în două sau în 3 sau în 4, în câte vreți, ca să fie ca o felicitare și le puteți colora. Diverse culori, cu acrilic, cu acuarelă, cu carioci, cu ce vreți voi și pe acelea puteți decora la fel. Deci iar nu trebuie să cumpărați absolut nimic. Așa că astea sunt ideile, dacă mai vin altele pe parcurs o să vi le spun. Da, cam atât deocamdată. Mă apuc să pun hârtiile astea de colaj în ceva și mai vedem. Din păcate, chestiile astea sunt mult prea mici pentru reviste, pentru imagini, paginile acestea din reviste pe care le-am pus să le decupez, dar nu mai găsesc țiplele acelea în care au fost revistele, pe care le păstrasem tocmai pentru ele, așa că vor rămâne în stadiul ăsta, dar oricum o să le decupez și atunci o să fie ok. Acesta este
unul din caietele acelea de la Lidl cu 135 GSM, deci nu e nici carton, dar e puțin mai gros decât hârtia aceea de Xerox. Și acestea, de exemplu, sunt din caietele de la Pepco. Și la Pepco găsiți astfel de caiete, dar arată așa. Ăsta are hârtie albă, dar sunt și cu hârtie colorată și acestea sunt destul de groase. Astea au 150 GSM, deci mai groase decât astea. Și puteți folosi din acestea în loc de felicitări. Și sau astfel de hârtii. Și puteți să le rupeți dintr-una așa mare. Asta cât are? Are 24 pe 34 de centimetri. Deci e puțin mai mare decât una 4 și mai mică decât una 3. Iar asta este de A4. Dar din asta ar ieși, să zicem, cam ori faceți 2 felicitări mai micuțe, ori 3. Merge cum doriți să le aveți. Pentru șervețelele acestea am scos din caietul acesta alb 2 hârtii și aș vrea să pun șervețele așa și pe niște pagini colorate. Parcă aș vrea un grenat mai închis sau un mov, cred că așa, odată. Și un mov mai închis, nu știu dacă am. Nu am, dar am un negru. Nu știu cum ar da pe negru. Că e negru pe negru și parcă, sincer, nu aș vrea negru pe negru, dar vreau ceva mai închis. Sau folosesc un galben din asta. Să vedem. Ok. Caut un scoci pe care nu-l găsesc și ca să puteți scoate straturile de pe șervețelele acestea, dacă nu aveți scoci, deși aia e cea mai simplă soluție, luați șervețelul aici în mijloc și încercați să separați una din părțile acestea față de partea pe care doriți să o lipiți și se vede că este așa albă. Luați foarfeca, tăiați și puteți desface acest șervețel și la fel și cu cea de-a doua parte, dacă reușesc. Că sigur da. La fel și cu cea de-a doua parte, se desface destul de ușor. Nici nu mai trebuie să tăiați de fapt, că a ieșit singur și partea asta a rămas așa cu puțin imprimată cu ceea ce e de desubt, așa că o să folosesc și șervețelul acesta, iar acesta alb o să-l țin pentru că la Vlogmas am un proiect care implică astfel de rămășițe de la șervețele și
Vreau să văd cum vine pe asta, ar veni ok pe galbenul acesta, dar pe grena da. Haideți că încerc întâi pe grena să vedem cum iese. Sau aș putea să folosesc chestia asta pe grena. Am lipit acesta pe cartonul roșu și așa arată. Oricum o să le las să se usuce până mâine. Așa arată pe galben. Și sper că vedeți acesta pe alb. Scuze. Pe alb am pus aceea a doua foaie pe care am luat-o de la imediat de sub printul șervețelului și am lipit-o pe acesta alb și sincer îmi place tare mult cum apare. Abia aștept să se usuce mâine să văd cum iese. Și pentru că mi-a plăcut mult ăsta, nu mai vroiam să pun alt șervețel, însă mi-am adus aminte că am luat aceste ciupercuțe și nu le-am folosit deloc, așa că aș vrea să le folosesc. Și o să le pun pe această hârtie albă, dar sunt așa, cu capul în jos, două din ele, așa că o să le tai și apoi o să le desprind și apoi o să le lipesc. Nu știu dacă o să lipesc câte două sau toate cele 4, dar așa să fie așa ca o pădure și peste ele aș interveni. Acum nu știu dacă o să fac chestiile astea acum, poate în ianuarie, dar vreau să le pregătesc, să le am deja făcute ca să pot să lucrez peste.
Așa arată, o să le las să se usuce. Deocamdată o să fac decât această singură și mă gândeam să o fac cu ceva zâne sau ceva, o să văd ce îmi vine în minte când o să mă apuc în ianuarie să fac aceste colaje sau poate unele dintre ele o să le fac în atunci înainte de Vlogmas, o să văd. O să văd cum am timp, dar așa arată, așa le și las. Am luat pentru chestiile alea cu panda, o să le fac în, cred că pe un carton și eventual o să lipesc bețele acelea de la Alexandra, acelea mai mari, mai groase. Și poate o să intervin, o să văd, încă nu m-am gândit cum, dar corpul aș vrea să fie din vroiam, deci ceea ce am văzut eu, o să vă las o imagine, era o oiță și era corpul din mileu așa și picioarele din fetru. La fel mă gândesc să fac și eu cu panda, ăsta nu știu dacă nu cumva e prea mare, pentru că mă gândesc să le fac în așa fel sau să le lipesc sau nu, eventual doar să le cos ca să și să cos capul și picioarele și să poată fi atârnate ca și globulețe. Și mă gândeam la corp să fie și să pot folosi și chestiile astea și am scos câteva. Acum o să văd dacă folosesc pe partea asta sau pe cealaltă. Și am scos și așa două. Nu știu deocamdată, va trebui să fac un prototip. Și chestiile astea le-am scos pentru că au așa floricele și floricelele acestea vreau să le tai și aceasta la fel și să le folosesc tot așa pentru făcut ceva tot așa de Crăciun. Acum mă gândesc care din ele să le tai. Mă gândesc că pentru panda ar merge chestiile astea micuțe. Aș putea să tai astea și să încerc să fac un prototip acum. Ok. Și ar arăta așa. Așa că dacă găsiți mileuri din astea la SH, vă sfătuiesc să luați pentru că sunt bune pentru o mulțime de chestii și oricum dacă nu se cumpără toate chestiile astea ajung la mașina aceea de tocat și mai se folosesc, se aruncă ca deșeuri peste tot, așa că putem preveni și putem face crafturi cu ele. Și ar fi frumos să facem noi niște opere de artă care să ne și placă și să reutilizăm toate chestiile astea. Da, o să fac una din chestiile cu astfel de mileuri, de fapt două, că am un întreg o întreagă activitate într-o zi cu mileuri.
vroiam să, așa că vroiam să folosesc unul din mileurile astea, adică mai multe din mileuri, de asta le-am și scos pe toate. O să le las aici pentru că le voi folosi atunci. Dacă nu aveți mileuri pentru atunci, puteți folosi șervețele din acelea de la pentru prăjituri, sunt la magazinul chinezesc, eu de acolo am luat foarte multe, toate mărimile, toate modelele și puteți să vă luați câte un set de, sau eu știu, câteva la fiecare mărime, ca să vă ajute. Asta dacă nu găsiți mileuri pe undeva pe care să le tăiați așa. De exemplu, eu pe cele de la bunica nu le pot tăia, dar acestea din SH, pentru că oricum le refolosesc, le pot tăia. Ok, deci am tăiat chestiile astea și mai am și pe asta și aș putea să o tai. Acum nu știu ce să fac cu astea. Pentru că, de exemplu, la astea aș putea să folosesc ca și corp o astfel de floare. Da, mă gândesc. Pentru că am tăiat chestiile astea, văd că încep să se deșire cât de cât și nu aș vrea, așa că am pus puțină apă într-o farfurioară. Am pierdut jumătate de oră să caut în ce să pun și o să pun lipici din acesta PVA Glue pe care l-am luat de la Jumbo, deci orice lipici e bun. Dar să nu fie foarte scump pentru că nu se merită să dați bani și să folosiți pentru chestiile astea. Vreau doar să pun lipici pe margini, adică să înmoi în lipici ca să prevină deșirarea. Oricum se întărește așa pe margine, deci cred că va fi ok. Dar nu înțeleg de ce nu se amestecă. Că ar trebui să iasă așa ca un aracet, ca un apre din acela. Mai pun o țără. Mi-am adus ligheanul acesta și o să le pun așa pe margine să se usuce și așa o să fac cu toate, numai în zonele unde le-am tăiat. Așa arată ligheanul cu mileuri. O să las să se usuce, nu știu dacă funcționează, asta mi-a venit în cap, apoi vedem mâine când o să aveți videoclip, o să aveți și update-ul. Însă, pe acestea nu le-am mai făcut și vreau să iau fetrul acesta negru și o să mă gândesc cum vreau să fie picioarele. Nu știu exact dacă funcționează markerele astea. Să mă gândesc întâi cum vreau să fie
ursulețul așezat. Pentru că ăsta va fi corpul, care e singurul care va fi alb, și picioarele și capul vor veni peste el și ochii mă gândesc să îi pun cu nasturi, dar nu știu dacă am nasturi atât de mici. Am găsit imaginea asta, pe care sper că o vedeți. Este croșetat pandaliciul acesta, dar eu am două mileuri din astea, deci două bucăți din mileu. Și am desenat aici, nu știu cât puteți vedea, dar am desenat toate, și ochii, și picioarele, și tot. Și acum o să le decupez. Și o să le lipesc cu lipici din acela textil. Și să vedem ce iese. N-am mai încercat niciodată, așa că sper că vedeți ce fac eu aici. I-am făcut urechile mai mari. Ce ziceți? Bine, mai merge cosmetizat, în sensul că aș putea să aș mai putea să-i pun o limbuță din aceea roz, de exemplu aici. Și eventual, deci este un prototip, încă nu știu dacă așa va rămâne sau nu. Eventual aș putea să-i pun o chestie neagră aici de desubt, să-l fac așa. Nu știu deloc ce să zic. Trebuie să mă gândesc. I-am făcut ochii mai mari. Ce ziceți? Ne place? Parcă îmi place cum arată. O să îl lipesc. Cred că am un lipiș din asta textil. Și o să-l las așa. Mâine o să caut niște ochișori și eventual o să-l definitivez mâine. Pentru că deja e 1 noaptea. Bună! A doua zi de vlog. După cum vedeți, s-au uscat chestiile astea și sunt tari. Sper să nu se mai deșire. Dar aș vrea să le calc puțin toate chestiile astea, pentru că sunt așa necălcate. Și parcă aș vrea să le calc. Așa că o să dau la o parte toate aceste bucățele și aș vrea, înainte să le lipesc, să fac un pattern pe carton. Cred că am niște cartoane pe aici și vreau să decupez, să văd câte pot să fac. Deci îmi vin 2 de ursuleț, 2, asta al 3-lea,
decât 4 ursuleți ar veni. Și nu știu dacă să fac încă cu astea. O să încerc să văd cum iese cu unul. Ar trebui să pun, cred că maro. Da, o să încerc și cu astea. Și pe ochi aș vrea să pun paiete, dar știu că mai am undeva, trebuie să mă uit să văd. Am călcat chestiile astea și am luat și resturile, dar nu voi mai face niciun template pentru că îmi ia din timp și oricum o să desenez exact imaginea pe care o voi găsi, pentru că nu vreau să fie toate la fel. Așa că o să folosesc lipiciul acesta textil, sper să mai fie bun. Dacă nu, am Silly lipiciul acesta, însă nu știu dacă lipește și textil. O să vedem. Dar sper să funcționeze asta. Și se vor suprapune chestiile astea. Ok. Și vreau să le pun exact cum sunt, ca să știu cum să le lipesc. Sincer, așa arată. Sper că v-a plăcut chestia asta și vreau să îi pun și o agățătoare și o să tai din acest fir cu auriu pe care l-am. Acum nu știu exact dacă îl vreau așa, pe orizontală. Oricum trebuie lăsat să se usuce, pentru că lipiciul ăsta textil se usucă cam după 24 de ore, dar mă gândesc să-l pun așa. Cred că ar arăta bine. Nu? Ce ziceți? Și cred că totuși puțin mai lung, dar nu știu unde e capătul ăstuia. Că undeva ar trebui să aibă un capăt. Dacă nu, oricum îl tai de aici, așa e. Dar cam cât l-aș vrea? Totuși de înalt, de lung firul. Cred cam așa. Ok.
fac pe aici, pentru că deja are bucla asta formată. Și o să-l pun așa și aici la capăt, în partea aceasta, o să bag doar unul singur și o să-i fac un nod care are două capete aici. Bine, el nu e foarte greu, deci nu trebuie să fie nu știu ce puternic nodul. O să-i tai chestiile astea totuși. Așa. Și așa arată decorațiunea noastră cu panda. O să iau la Pitești și o să decupez toate pattern-urile astea pentru mâini, picioare, gură, nas și după cum ați văzut am scos diverse culori, așa că o să fac cu diverse culori și aici aș avea cred că încă 4 panda, că ar fi câte 2, 1, 2, nu, încă 3 panda, deci 4 ar fi în total. Pe ăsta lăsăm și atunci aș mai putea să fac un din asta și l-am pe ăsta, care ar putea fi așa. Și chiar dacă e mai mare decât ăsta, cred că ar veni bine. Îl fac și pe ăsta cu voi? Ce ziceți? Să vină cu partea asta cu sută în jos. Adică cu partea pe care am tăiat-o. Ok. Sunt 2 panda diferiți pentru că sunt mileurile diferite și aș încerca și cu ăsta. Haideți, că-i dăm bătaie. Să vedem ce tăiem. Să fac pe gri sau pe maro. Haideți că îl fac pe maro, ca să fie ca zai. Și eventual, nu știu dacă, sincer, aș vrea să mă scutez de toate chestiile astea, micile tăieturi cu alb și așa. Așa că o să desenez urechea. Fiind mult mai mare ăsta, ar trebui să am urechile mult mai mari. Deci o să fac urechile mari.
Deci vreau să auziți și voi, ca să vedeți în ce condiții supraviețuiește un om în bloc. Nu știu dacă se aude pe telefon și surprinde bocănelile. Am săturat. Dar, în altă ordine de idei, l-am pus pe ăsta aici, adică am lipit, nici nu mai pot să gândesc de nervi. Da, din păcate așa va fi toată ziua, deci n-am ce să fac. Am lipit partea de deasupra peste partea de dedesubt și am golurile acestea, din păcate e lipici, dar mă gândesc să îi pun ca un fel de fulărel pe aici, prin jurul lui și am luat tața asta, însă nu știu dacă nu cumva e prea multă. Să fac doar în 4. Sau în 6 va fi ok. Deci ca să vedeți de ce filmez noaptea, pentru că numai noaptea se potolește această femeie care e bolnavă psihic, cred că, din păcate pentru ea și pentru mine și pentru nervii mei. Da. Haideți să vedem cum vine întâi. Că am lipit toate chestiile astea și vreau să văd dacă vine ok și să îl legăm aici. Ne place cum vine? Sau nu ne place cum vine? Eu zic că îi dă un vibe așa de Crăciun. Și ca să nu-i mai lipez nimic, cred că e ok. Și atunci ar fi, aș mai putea să mai fac ceva, dar nu, că îl încarc prea mult și îi iau vibe-ul de panda. Ok, am tăiat firele. Acum îl dezlegăm. Și să văd cum îl bag eu. Trebuie să le pun, să le aranjez cât de cât. Și să le-ai tăiat. Și să încerc să le bag prin chestia asta, deși este cu lipici. Este cu lipici. Dar, opa, a intrat. Iupi! Acum în partea asta eu le iau de pe Pinterest și pe Pinterest sunt făcute altfel. Dar nu, trebuie să le adaptăm după ce idei ne vin. Adică toate alea sunt inspirație. Deci este unul așa și unul așa. Eu o să le iau pe celelalte la Pitești și o să văd ce idei mai îmi vin și o să le fac acolo. O să-mi iau și ațele astea și frunzele acelea iau și atât. În rest nu o să mai iau absolut nimic.
pentru că oricum în săptămâna asta nici nu cred că voi apuca să filmez. Atât de ocupată voi fi acasă. Dar ce ziceți? Vă place ce am făcut noi astăzi?